tra tra la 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 la. Opa! Ce-i asta? Un indicator? Rai și iad? Să vedem un pic. Eu vreau să merg în rai, nu în iad. Of, dar e greu să urc în sus. Nu știu dacă voi reuși. Mai bine mă duc pe drumul celălalt, că e mai ușor și duce jos. Nu trebuie să urc. Of, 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 of. Opa! Un indicator. La stânga duce înspre iad, la dreapta duce înspre rai. Eu alerg să merg pe calea care duce în rai.